Cum se vede, domne, becurile alea 220% night breaker? Păi bun, hai să vedem. O să montăm H4 pe un Suzuki SX4. Pe mașinuța asta o să montăm. Farurile sunt acceptabile. Gold cap, da, ca să vadă mai bine pe ploaie. Hai să le montăm. Unde? Aici le bagi? Na. Hai, înfige-l. Se ia o bucată bec. Înfige-l acolo, înfige-o acolo. Bun, acum sunt stinse. Ia aprinde-le, Cosmin. Mamă, și e și lumina afară. Deci uite ce rază face, cum se vede acolo în gard, da? Hai să le vedem. Albe. Astea sunt night breaker 220%. Așa se văd. Ia uite-le. Ia dă-i lungă. Perfect. Deci dacă vreți și voi becuri halogen care să lumineze bine, să fie legale, să nu strice farul și așa mai departe, vă recomand Night Breaker 220% de la Osram. Soclu H4, H7 și H11 pe ASICSauto.ro.